Bine v-am regăsit la Horoscop. În perioada ce urmează, planetele Venus și Marte rămân afectate, în timp ce Soarele părăsește parcursul nefavorabil și intră într-un sector neutru, iar fiecare om are puterea de a alege una dintre cele două energii ale acestui astru, cea pozitivă sau cea negativă. Dar să vedem ce sectoare de viață pot fi influențate în bine sau în rău de tranzitul Soarelui pentru fiecare semn zodiacal. Berbec. Încep să ai din nou energie, deoarece problemele de sănătate care nu te-au slăbit deloc în ultima perioadă se rezolvă. Acum te poți ocupa de activitatea ta la locul de muncă, unde este posibilă creșterea veniturilor pe care le obții. Totuși, ieșirile la distracție se pot dovedi foarte costisitoare și toți banii câștigați se pot risipi foarte repede. Taur. Momentele grele în care ai fost evitat de toată lumea, mai puțin de cei care aveau ceva de împărțit cu tine și în fața cărora nu ai avut decât de pierdut, deci perioada mai grea în care a trebuit să înveți binele și răul se termină. Începi să fii din nou respectat și apreciat și îți recapeți energia ta vitală. Totuși, acasă vei mai avea unele probleme de autoritate cu familia. Gemeni. Problemele majore de la locul de muncă încetează, dar pot reveni dacă încerci să promovezi prin impunerea autorității tale sau prin manevre cu documentele instituției. Dorința de progres în carieră trebuie lăsată deoparte pentru moment. În schimb, vei avea protecție în fața răului dacă te afli departe de țară. Rac. După ce autoritatea ți-a fost subminată cu sau fără contribuția ta egoistă, relațiile cu cei din jurul tău revin la normal. Doar la locul de muncă mai sunt posibile unele probleme în privința valorii și considerației de care te bucuri. Cu toate acestea, poți înregistra o creștere a veniturilor obținute la firma unde activezi sau poți recupera de acolo sume restante. Leu. Dificultățile pe care le-ai avut pentru că ai fost lăsat baltă de toți cunoscuții au sfârșit și relațiile cu aceștia revin la normal. Partenerul de viață și prieteni mai apropiați te ajută să revii pe făgașul normal al vieții, iar această susținere îți produce unele schimbări în interiorul tău și începi să nu te mai gândești numai la tine. Fecioară. Situația ta financiară revine la normal după problemele din ultima vreme și poți beneficia de o creștere a veniturilor realizate cu efort și muncă. Totuși, nu te baza pe moment pe recuperarea unor datorii mai vechi. Se mai amână puțin termenul că vei intra în posesia lor, posibil din cauza unei lecții de viață la care ai lipsit. Balanță. Relația de cuplu revine la normal, asta după ce a trebuit să petreci foarte mult timp la muncă în defavoarea partenerului de viață și a relației. Acum însă, răbdarea și eforturile tale încep să-și arate roadele și poți beneficia de o creștere a veniturilor obținute. Poate acesta este și motivul pentru care partenerul revine la sentimente bune față de tine. Scorpion. Conflictul pe care l-ai avut cu partenerul de viață se stinge. Amândoi ajungeți la concluzia că trebuie să vă respectați unul pe celălalt dacă vreți să mergeți mai departe în viață împreună. Acum puteți rezolva problemele locuinței în prag de iarnă și tot împreună vă puteți ocupa de problemele unui membru mai în vârstă al familiei. Săgetător. Plictiseala care te cuprindea cu ocazia oricărei ieșiri în lume pentru distracție nu te mai urmărește. Acum însă beneficiezi de o protecție în cazul unui diferend la locul de muncă sau în fața unor prieteni ai tăi care au ceva de împărțit cu tine. Totuși, această apărare în fața răului de care ai parte nu funcționează în cazul conflictelor provocate intenționat de tine. Capricorn. Certurile acasă cu familia pe motive financiare i-au sfârșit, probabil prin apariția în casa unei sume de bani. Acum îți poți permite să ieși în lume și să te distrezi, deoarece cheltuielile pe care le vei face nu vor mai afecta bunăstarea și confortul membrilor familiei. Peste tot pe unde vei merge, vei fi bine primit și respectat, deoarece știi să-ți arăți capacitatea ta financiară. Vărsător. Problemele cu prietenii tăi devin de domeniul trecutului, relațiile le vin la normal și acest lucru te ajută în alte capitole ale vieții. Acum te concentrezi la rezolvarea problemelor de acasă, mai ales în situația în care nu te mai afli de mult timp în țară, iar o parte din familia ta a rămas acasă. Iar tu nu știi cum să faci să-i ajuți mai mult și mai bine. Pești. Dificultățile financiare se opresc, totul din cauza unei sume neașteptate pe care o primești. Un ajutor din partea unor prieteni adevărați care nu-ți cer nimic în schimb. Tot ce trebuie să faci este să-ți urmărești drumul în viață și să nu te pierzi în dorințe egoiste. Pentru că vei fi ajutat de câte ori va fi nevoie. Prietenii tăi fiind doar niște instrumente ale destinului. Acestea sunt potențialele influențe bune sau rele ale Soarelui pentru următoarele 30 de zile. Vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți în continuare împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, căci viitorul nu a fost hotărât dinainte.